Salutare lume și bine ați venit la un nou episod. Astăzi o să vă învăț mai multe... ce bine mi-a dat aici. Mai multe chestii ce v-ar putea fi utile pe viitor la caracterele voastre. Un exemplu, noi acum facem niște misiuni, nu? Dăm pe plus la mission și o să vezi aici recomandat PS. Cred că m-am mai repetat și eu mi-am mai scris cineva că bă, de prea multe ori te repeți. Ideea că, ca să înțeleagă lumea la ce mă refer, va trebui să mă repet, cred că și de vreo 5 ori. Și m-am mai repetat. Recomandat PS. Noi avem în momentul de față 38K. Un exemplu, aceste misiuni dau 14,303. Ok, cam până în tot așa se duce. Asta sunt misiuni daily. Aici e un pic cam diferență. Ideea că tu, cum avansezi în level și în misiunile principale, adică astea cu albastru, ți se va deschide de foarte multe ori misiuni daily, misiuni normale, în care, uite, un exemplu, dacă fac misiunea asta, trebuie să mor 40 de urși. O să primesc 400 de Durstil. Și experiență, bănuți și foarte fast travel, un exemplu, Moon Shadow Stone de care o să aveți nevoie. Deci, voi cum avansați în level, cum va trebui să faceți aceste misiuni de fiecare dată când nu mai aveți, normal se resetează la un moment dat, alea daily. Alea se resetează. Dar când nu mai ai, un exemplu, te duci la plus. Dacă nu te-ai dus, mergi la Magic Square. Aici ai două tichete. Vezi, da, păi asta. V-am învățat ce trebuie să faceți în Magic Square. 1F. Deja când ești un pic mai mare și te duci către 2F, deja acolo e un pic mai complicat. Pentru că, uite, Monster Level 40-55. Recomandat PS ar fi 26.200. Bun. Din toată treaba asta s-au lăsat Secret Peak, unde puteți să mergeți, dar mare atenție, că și pe acolo se poate face pe cap pe player. Eu aseara, acum 2 seri cam așa, am făcut destul de mult PK la Turkstil, pentru că a venit cineva la un moment dat și mi-a făcut mie, gen a început să atace pe alea roșie, etc. Bun, după ce ai făcut misiunile astea, revenind la normal, tot te poți duce. Ia, uite, aici vedeți, îmi dă la recomandat PS 49,447. Da, dar îmi dă 3200 de Durstil, 11.900 de bănuți și experiență 35.700. Adică, deja cum avansezi în level, cum te duci mai departe. Aici sunt din nou, la vale. Ați văzut unde am intrat, la mission și pe aici, la mission. Ah, bun. Iară din nou. Aici e la 4F. Uitați că deja vă dă Dragon Horn. Deja vă dă iteme. Dragon Scale. Deja cum avansezi, cum dă-ți dă mai multe. Ok. Ce ar mai trebui tu să mai faci ca să crească repede PS-ul și așa mai departe? Te duci la craft, craftezi itemele, le dai la plus și o să începi să te duci la conquest. Mare atenție, mare atenție, vă mai repet încă o dată. Plus, de la Conquest, mine, forge, pe asta încă nu mi-e deblocată. Hai să vedem de ce, portale level 7, nu știu asta. Completă Noble Cause, ok, reach level 60, deci eu trebuie să am level 60 ca să pot să deblochez pe alea. Portalul trebuie să fac de level 7, adică ăsta, și trebuie să dați la plus aici. Un exemplu, că nu mai aveți misiuni daily sau normale, te duci la Conquest și cauți. Dai pe un exemplu pe mină, nu la Forge, că asta e un pic mai mic, dai la Details și ce trebuie să faci? Trebuie să te duci la Elite Demon Bull Temple 3F Common Mission, 0 din 13, adică trebuie să iei 13 misiuni de la Demon Bull Temple 3F-ul ca să poți să dai promote. Vedeți că și aici costă. Cu bănuți și cu de asta albastră. Dai la Move, el te duce automat aici, Demon Bull Temple 3F. Dai pe Accept, bine aici eu asta, dai pe Accept, tot le dai
Cred că vreo 10 e maxim și poți să începi. După aia da, ai autoplay, dacă ți s-a deblocat, normal ți se deblochează din misiunile main, adică misiunile principale ale jocului. Uitați, iar mi-a făcut o misiune. Puf, ăsta e reward-ul. Așa că let's go, nu mai stați pe gânduri și începeți să faceți misiunile astea. Bun, eu mai am aici pe caracterul ăsta, trebuie să omor 400 din 2F, acum Demon Bull, 371 din 400. Bun. Eu acum mi-am craftat mai multe iteme, în exemplu pe ăsta vreau să-l dau la plus, dar nu o să am chiar așa de mult Durstel, îmi trebuie 40k. Adică Durstel trebuie să mă duc să minez, ceea ce nu știu, s-a resetat oare seara? Ia stai să vedem. Da, mamă, mi s-a deblocat Magic Square 3F, o să mergem, o să facem un episod și acolo, să vedem cum e toată faza. E Monster Level 5570 și de recomandat 39 kps. De acolo tot așa începe noada. De aici de la sunt playerii mai mari care, un exemplu, vin și te atacă. Bun. Vă mai dau un sfat. Când mergeți în zonele de asta. Un exemplu aici pe mapă. Stai să dau la Global Map. Aici nu-i prea indicat să faci PK. De ce? Pentru că dacă dai pe Peaceful, m-am mai repetat la treaba asta. Chiar o spun, m-am mai repetat. Dar la PvP status și vedeți când o să faci un PK, un exemplu adică o să mor pe cineva, din normal ți se va transforma că trebuie să mor 1500 de mobi. De recomandat ar fi cu 5 levele mai mici. Adică tu ai level 40, te duci la monștrii de level 4, de level 35, scuză-mă, sau chiar și 30 și începi să faci. Da? Dar nu prea e ușor să omori 1500 de mobi. Așa, când ne ajunge acolo la Magic Square sau Secret Peak, un exemplu aici la Portal, tu vei putea să faci PK în zonele alea, un exemplu în mai multe roomuri, dai pe Hostile, atac players only, adică el o să atace numai playerii. Da, eu îl dau un exemplu de foarte multe ori pe off și când vine cineva, eu sunt pe Hostile, când, și cu atac player only off. Când vine cineva și mă atacă, caracterul meu instant lasă treaba ce-a făcut, adică dacă stă la minat sau eu știu, Darksteel, atac acel player. Poți să te duci pe Carnal, dar deja acolo e un pic cam ciudat. Adică nu, tot la fel e, dar de acolo știi, bat și asta e. Eu deja am început să-mi fac și pe ăsta, v-am zis, m-am asta de făcut și bocancii pe care trebuie să mai craftez. Stai să văd dacă nu am. Ah, by the way, dați aici tot timpul. Etichetele le folosiți mai mereu. În exemplu astea încă tot le am, dar deocamdată nu le folosesc. Asta sunt pentru 8 ore. M-am ra etichet două bucăți. Pot să mă duc, trebuie să bag acum să mă uit ca să le, înainte să le comin care nu sunt ok. Să dau pe ăsta la pet, la baia și stă pe us, un exemplu. No, bun, eu aici am 4 sloturi. Am, asta, poate nu sunt chiar cei mai buni, dar sunt potrivit, să zicem așa. No, bun, cărțile astea, un exemplu, le pot pune pe asta. Dar, mare atenție, dacă le aveți deja gata puse pe un uite, asta un exemplu de critical damage. Ok, hai să căutăm ceva cu critical damage. Drop chance, nu, boss attack damage boost, critical damage ar fi un pic, dar na. Hai să vedem de la celălalt, să vedem înainte. Mă să vedem care mi-ar fi bun. HP, MP, cam cred că asta tot azi, la fel. Monster attack damage. Ok. Până acum, dacă n-ați observat pe unde am umblat, mergeți înapoi și puteți să reluați. Bun. Silence Rest Boost. What? Knockdown. Ok, eu aș merge pe Boss Attack Damage. Echip, dau pe el. Ok. Aici e cu du-te vină. Dacă nu se merge ok, pute. Mie mi-a crescut piesurile. No, bun. Și m-am... A, bine, l-am pus pe ăsta.
Aoleu, m-am grăbit. Mă rog, hai să căutăm aici. Critical Damage Boost Reduction. Ok. Care ar fi de critical? Sau un exemplu de atac. Că unde trebuie atac. Nu ne trebuie HP sau MP. Monster Attack Damage. Ok. Să zicem că punem unul de asta. Mi-a crescut cu 10. Bine, normal nu cred că l-am pus-o chiar ok. Că încă cu asta trebuie să mai învăț, dar... Na, ceva și-o recomanda vouă. Ok, 3% șans. Enable evade. Using evade. Aha, de scăpare cum ar fi. Ok. Eu nu știu dacă am chiar acum. Silence, rest boost. Mă, m-aș duce pe un rest boost. Asta e oricum e de scăpare. Le rest boost. Lasă că o să mai vedem. Poate o să craftăm un pic mai încolo ceva mai bun și o să fim ok, bun. E pagina plină, nu? Dai pe el, dai aici, să le combine, vedeți aici în dreapta, tot apăsați pe ele, de care nu aveți nevoie, mare atenție să nu apăsați și pe alea albastre, un exemplu, că asta deja albastre este mai ok. Ok, asta două le scot. Bun, deci aici e promotion șansă de o șansă de cam 10% să-mi dea rare, adică albastre. Hai să vedem ce-mi dă. Opa, mi-a dat ceva. Blue Violet Bell. Ok, mi-a mai rămas, nu? Bă, le punem și pe asta. Nu știu, asta nu prea l-aș pune. Să spun așa. Ok, și mai avem încă o floră. Ca să scăpăm de ele. Iar mi-a dat o carte. Deci aici sunt dropurile foarte, să zic așa, na, șansele la drop, a zis. Cu cutiile astea, un exemplu, la un moment dat o să aveți cutie albastră, nu? Bun, cu cutiile astea le puneți. Așteptați un exemplu la albastră, trebuie să așteptați 12 ore, parcă, nu, 7 ore, scuze-mă, 7 ore. Și după aia pot să dau un exemplu speed up. Eu pot să folosesc acum. Ok, deci ce-mi dă? Sealed Relic Box. Dau pe get. Și mi-a dat Enchantment Stone Option, 3 bucăți. Era bine dacă era albastru, dar dacă nu am albastru, nu se poate. Ideea că ar fi ok să intrați și într-o guildă, adică într-un clan. Și dacă jucați pe serverul 42, puteți să intrați aici la clan și să căutați Europe. Să puteți aplica și vă așteptăm aici. După aia, un exemplu, după ce a intrat în clan, ai văzut unde m-am apăsat, pe steag, dar la suport, îi ajut și pe celălalt, un exemplu, aici îți iei reward-urile, de multe ori ați văzut posibil în videoclipuri, ia uitați, 300 Durstile, cuponuri, bănuți, iar mi-a dat Ancient Dragon Token, opa, 30 de bucăți, e bine. Când se umple asta la guildă, îți dau foarte multe, deci aici vedeți cam cât avem noi, se umple. Aici research-ul. Tot timpul să dați, ajungeți cu gâlda mai sus și așa mai departe. Așa că sper că te-a ajutat acest episod. Eu am să te las și o să revin un pic mai încolo cu mai multe noutăți, că nu știu când voi afla mai multe. Ia uite, acum îmi dă un exemplu, îmi recomandă să mă duc aici. Dă ring de 2, bănuți și experiență, dar trebuie să omor Bullfield Raid 400, deci 400 de mobi. Așa că mai o să facem pe viitor. Adică stai că putem să facem chiar acum. Dacă tot stai că acum nu mai știu pe unde. Da, mă rog, nu trebuia să ies. În fine, o să-l caut după aia și o să mă duc să fac misiunea. Așa că nu uitați de butonul de like și subscribe dacă sunteți noi pe canal. Și dacă mai aveți ceva de, un exemplu, să mă corectați că poate n-am zis eu bine, puteți să scrieți în comentarii. De apreciat, că de multe ori, nu, îți dai seama, mai uiți și tu, nu, prin intermediul ăsta, YouTube-ului, v-am ajutat și pe voi, ne voi mai ajuta și pe mine, mă mai corectați unde chiar prea mult, cum mă repede, foarte multe ori, un exemplu, așa că eu v-am lăsat o zi frumoasă aveți și ne auzim data viitoare, pa, pa!